scris scrisori pentru Moș Crăciun? Aoleu, acum le scriem, Și neapărat își dorește să cântați Brăduleț, Brăduț, Drăguț pentru el împreună cu toți copiii. Dar voi știți cântecul? Normal, Da? știe toată lumea. Bine, înainte să cântăm ar trebui să scriem. Păi hai, începem cu scrisorile, Bine. da? Gașca aduce scrisorile la mine. Mai țineți minte cum cheamă muzica? Cum? 3... Nu, stai, aranjați-vă părul. Așa. Hăinuțele, aranjați-vă. Așa, bravo, bravo. Și acum împreună cu mine. 3, 2, 1, să vină muzica! Și, oamenii mari, mâna dreaptă și mâna stângă, astea trebuie să se întâlnească tot spectacolul. Bravo! Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Bravo! Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți scriu de mai înainte că sunt băiețel cu minte. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Și-ți mai scriu așa să știi că eu nu-ți cer jucării. Să nu m-aș supăra dacă tot mi-ai dat ceva. Dacă vrei dă-mi o plăcuță, că mi-am spart-o pe cea veche. Adă pentru pisicuță motocele roși la ureche. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți scriu de mai înainte că sunt băiețel cu minte. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Lui bunicu o lulea, că-a pierdut-o sorocuțu. Poate aduci un os lui cuțu, poate ai vreo acadea. Lui Dănuț cel mititel, care plânge-n copăriță. Să-i aduci un covrigel, noapte bună, Niculița. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Eu îți scriu de mai înainte că sunt băiețel cu minte. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, toți-mi spun că ești darnic și ești bun. Bravo, Gașcă! Sunt foarte mândră de voi că v-ați scris scrisorile.